Acum vă voi prezenta sistem de operare în Windows 8. Așa. Windows 8, Intel i7, Extreme Edition 2010. Așa, bun. Dăm să intrăm în calculator Extreme PC. Băgăm aici. Așa. Bun. Se loghează. Bun, a pornit. Așa. Computer. Așa. Intel i7. Așa. Windows 8 Ultimate. Intel Celeron. Bla bla bla. Systems i7. Dual. RAM nu scrie. Bun.